Auzi, nu așa vei. Fratele, nu ți-am găsit pahar, sticlă de acolo. Lângă gard. Șoarce roba pe școpul ăla, nu vii ce-l vadă, omul cam prins să nu capel. L-am prins tati din Dar eu coaie. mă gândesc. Era ora 2 noapte. Hai, și ce mai crezi? Vai, eu mă crezi de șoarce, ce sunt? Mă copăiesc, vai, de vreau la acolo, unul era intrat pe coapă. L-a prins coapă, intra, era soare acolo. Nu, dacă cât e moartă, cât e moartă, ce-i spate? Hai, moartea, cât e, ce-i spate? Și stai, vai, serios, cum e? Moartea, că-i plouat, până acum n-aveți scuză. Auzi, moartea, cât e? Stai, că ar fi gătat, cine ai, zic? Hai, stai la gândesc și zici. Moartea, cât e? Nu te duce. Dar nu mai e bine, că-s credincios. O, Doamne! Mai, tu faci curcea mare. E așa. Vreau să intră în ea și să nu intri tu în rai. Am pulă, e așa, vreau să intră în rai, că nu intri tu în ea. E că vii în pul de unică lui. Asta e bun, mai spune-mi. Nu băteam ca eu. Nu băut. Și ce-o bătut? Nu frate glumele. Am un frate cu tine, am un frate la mine. Numai din 7, numai 2 rămas. O soră din rămas. Chiar focul. Ai rămas tu. Bă, tu ce făcut, da? Dacă are vina acolo, asta e frumos. Ar doi mii. Mă poți vedea? Hai, frumos să mă Nu fac vedetă cineva. Gata scuze, la hoie de acolo. Nu, că îți dă-i paraliz. A, deja? Nu, mai spui în fața camerei, Nu, mi-e da, Te filmează, fii atât. la Hollywood ia... Faci film acolo. Te renovezi. Te duce, ia, acum. Eu nu simt, că n-am urpime. Vezi la reflexii rutiere, jur. Da, să știi, dacă sunt telefonul... Nu trebuie să încarci în unul. Așa îți încarci, să încarci. Și adevărat că băiatul... Dar ce, Lenuța, dar cum? Nu știu. Ah, și sănătos. Ai el? Da, ai. Ai bătut-o bădat? Nu, acum s-o bat. E moață? Așa e moda? Dar de ce? Nora, nu băiatul. Nora, da. Bărbatul sau băietul? Bărbatul sau băiatul? Nora, nu, Nora. Bărbatul, că bătut Nora, dar e dreptate sau n-avea? Nu, n-avea dreptate pentru ce să ai. Păi, eu veneam doctor Ordou, să veni cu seama. Da, eu văd mine. Auzi! M-am băgat să mă așa acolo, m-au găsit de cap. Ha, te uiți. Și bătăi mi-o treabă, mă bag. Hai de mine. ce vrei? Băte ghin mai bine la... Mai tam să zic, dar băietul nu era. Dar mai zi, Era ca să... Ce trăcea, nu am?